Bună ziua, prieteni! La compania Agromotor găsești tractor Dongfeng 554 la un super preț, doar acum de sărbători. Este un tractor de 55 de cai putere, 4x4, 3 întreg și 3 litri motorul, dotat cu condiționer, geamuri destul de mari, ventilator, sobă pe timp de iarnă. Foarte comod tractorașul. În spate dotat cu greutăți. În spate cu 2 cilindri. Sistemul hidraulic independent față de puntea din spate. Sistemul hidraulic cu 2 pompe. Una merge la puntea din spate, la sistemul hidraulic de ridicare-coborâre, și una merge în față, la sistemul de direcție, și dotat cu greutăți în partea din față. O zi bună la toți! Vă așteptăm la Agromotor!